Bună dragilor, bine ați venit pe arvi.ro. Astăzi facem un pic de unboxing. Aseară am primit pachetul meu cu comanda și era și Lifelong Vitality Pack. Acum, după ce am mâncat la micul dejun, tare îmi doresc să încep cura pe care am așteptat-o de ceva timp, 30 de zile. Voi face evident un review la final cum mă simt după o lună de suplimente nutritive. Eu am fost, voi spune din start că eu am fost întotdeauna adepta suplimentelor, am documentat destul de mult subiectul nutriție și am ajuns la concluzia că noi nu vom mânca niciodată suficient cât să acoperim tot necesarul de vitamine și minerale. Acum, contează foarte mult de unde ți iei vitaminele și mineralele. Evident că este mai bine să fie naturale. Completezi cât poți în sezon cu vitamine și cu minerale, cu legume, cu fructe, cu ce poți să ai, dar la final de zi tot ai nevoie de ajutor suplimentar. Astfel, întotdeauna mi-am ales vitaminele să fie cât mai naturale, din surse naturale, cu ingredienți naturali, pentru că cele sintetice se asimilează de corp mai greu, se asimilează mai puțin cantitativ, să zic așa, și în momentul în care nu mai iei suplimente chimice, să le numim așa, deci cele alopate, practic corpul nu mai primește, pentru că el nu produce, el n-a învățat să producă, da? Corpul învață să producă și să asimileze vitamine atunci când sunt ele naturale. În fine, asta este teoria mea, se poate documenta, e foarte simplu. Haideți să vedem un pic cum arată acest Vitality Pack. Aici avem un mesaj foarte drăguț: look, feel, live younger, longer. Cine n-ar vrea, nu? Tinerețe fără îmbătrânețe. Ok, aici avem ingredientele, ce conține de fapt Lifelong Vitality Pack. Am să vă citesc puțin. În principiu el are așa: 2 acizi grași nesaturați, 8 aminoacizi esențiali, 13 vitamine și 21 de substanțe minerale. Practic se merge pe ideea de sănătate celulară, ca o celulă să se divide în mod corect și să se regenereze în mod corect, are nevoie de niște substanțe, are nevoie de o bază. Dacă baza nu este bună, celula care se divide, noua celulă formată, regenerată, nu este îndeajuns de sănătoasă să producă la rândul ei alte celule și așa. Și atunci, practic, asta este motivul pentru care noi suntem obligați, să zic așa, de natură, să consumăm în plus vitamine. Ok, haideți să vedem. În primul rând, cutia vine nesigilată, da? Așa arată una. Ok, le vom desface fiecare în parte. Așa, ăsta este al doilea și ăsta este al treilea. Așa, ia uitați ce frumos arată. Sunt mari, da? Sunt de dimensiunea unui telefon, da? Fiecare cutie conține 120 de capsule. Asta înseamnă, ia uitați așa, asta înseamnă, zic ei, o cantitate suficientă pentru 30 de zile, respectând mesele. Așa se consumă vitaminele înainte sau după masă. Practic merge dimineața, la prânz și seară, de 3 ori pe zi, câte una din fiecare, da? Vom ajunge să consumăm câte 3, câte 9 pe zi, dar nu e asta problema, că înveți ușor, ușor, te obișnuiești să înghiți mai multe, da? Haideți să vedem și cum arată ele în realitate. Mie îmi place întotdeauna să văd. Eu sunt mai old school așa, îmi place să văd ce cumpăr și asta este motivul pentru care voi face video cu toate produsele. Așa, ia uitați cum arată. Are un mic praf are înăuntru. Ia să vedem celelalte. Practic așa îmi pregătesc în fiecare zi ce suplimente mai iau. Așa, ia să vedem. Asta este e omega. Celălalt a fost alfa CRS. În două vorbe vă voi spune ulterior ce conține fiecare.
ce frumos e asta! Ia uitați, este o capsulă cu gel. Dacă prima a fost un praf într-o capsulă vegetală, din coace avem o capsulă cu ulei. Așa, și să vedem Microplex. Este tot o capsulă. Așa, uitați, așa arată. Chiar mi se pare destul de ok. Nu sunt foarte mari. Pot fi consumate de 3 ori pe zi. Așa, haideți să vă citesc puțin ce conține, practic. Se vede așa, lăsăm așa. Îmi cer scuze de pauză. Așa, deci alfa CRS, respectiv acesta, conține o sursă importantă de energie celulară, coenzima Q10, quercetină, acid alfa-lipoic. Așa, astea sunt chestii care majoritatea nu le înțeleg, nimic eu inclusiv. Deci are efect antiinflamator, sprijină funcțiile imunitare ale celulei, sprijină claritatea minții și funcțiile creierului pentru că conține ginkgo biloba. Și nu conține lapte sau grâu sau produse animale, deci foarte important. Deci practic alfa CRS acesta este pentru celule, exact cum vă spuneam mai devreme. Așa, microplexul, ia să vedem microplexul. Acesta este microplexul. Ce conține? Conține un complex de vitamine, este superfood, da? Deci complex de vitamine și minerale care lipsesc din alimentația modernă, adică și chiar am vrea să le luăm din mâncare, nu avem de unde. Vitamina A, C și E și un complex de vitamina B. Conține calciu, magneziu, zinc. Ok, pentru sănătatea oaselor și a metabolismului, dar sunt extraordinar de importante fiecare din aceste două. Zincul e chiar foarte underrated, ca să zic așa. Conține un amestec de superalimente precum brocoli, spirulină, paie de ovăz, drojdie de bere și alge marine. Asta este clar, va îmbunătăți digestia. Și conține enzime digestive. Ok. Omega, respectiv acesta, este sursa de acizi grași omega care care susțin încheieturi sănătoase, sănătatea cardiovasculară, sănătatea creierului, sănătatea pielei. Este un antiinflamator, conține carotinoizi din microalge, conține peste 1000 de miligrame de lipizi sănătoși, proveniți din plante și conține vitamina D în cantitate de 800 de unități și 60 de unități vitamina A. Nu conține lapte și grâu iar, deci poate fi consumat pentru cei care sunt alergici la astfel de sau au intoleranță. Cam asta este. Voi reveni cu un video să vă spun care sunt efectele după o tură. Pentru cei care consideră că nu au nevoie de un boost așa serios, pot împărți, e o practică destul de comună să împarți vitaminele nu pe 3 mese pe zi, ci de 2 ori pe zi, da? Și atunci suplimentul nu ți ajunge 30 de zile, ci 40 și mai mult. Acum, pentru cei care prima dată încep sau își cumpără aceste vitamine pentru și reveni după o sarcină, după o boală, după o perioadă foarte aglomerată sau se pregătesc pentru o perioadă foarte aglomerată, se recomandă totuși prima lună să le iei 3 pe zi, cum este recomandat și de doTERRA, și abia după aia să treci, să scazi un pic doza după ce organismul deja și-a luat necesarul, da? Încă un aspect foarte important, vitaminele acestea nu îngrașă în niciun fel pentru că au uleiuri esențiale și ele practic odată te ajută să nu mai mănânci, îți dispare pofta de mâncare și doi,
nu sunt, fiind pe plante, ele se digeră mult mai bine decât cele care sunt chimice. În fine, voi reveni, mă bucur că ați fost aici, înregistrați-vă pe canalele noastre, urmăriți-ne pe Facebook, urmăriți-ne pe Insta, arv.ro. Vă așteptăm cu drag și revenim, urmăriți de videourile noastre, vom reveni cu mai multe review-uri și unboxing-uri pentru produsele pe care le găsiți pe site-ul nostru, arv.ro. Zi faină tuturor!